Domnule Săndoi, aș dori să facem pentru început o revenire asupra campionatului care tocmai s-a încheiat. Care a fost, în opinia dumneavoastră, jucătorul revelație al sezonului la Universitatea Craiova? Bine, n-aș putea să spun că a fost un singur jucător revelație. Dacă m-aș gândi decât la turul campionatului, cred că întreaga echipă a fost revelația celei de-a doua părți a turului campionatului. Pentru că nu trebuie să uităm acea serie de 19 etape fără înfrângere, în care am acumulat foarte puncte, foarte multe puncte, am reușit să ieșim din zona periculoasă a clasamentului și să urcăm pe una dintre pozițiile fruntașe. Deci, din punctul ăsta de vedere, cred că echipa a fost în turul campionatului. În rest, e adevărat, o serie de jucători cu experiență, aici mă gândesc și la Bălgrădean, și la Brandan, și la Bauab, au avut evoluții bune, dar nu trebuie să minimalizăm nici eforturile pe care le-au făcut ceilalți jucători. Da, ca orice antrenor mă gândeam că veți spune echipa, dar a fost, știu eu, vreun jucător care să vă fi tăiat răsuflarea prin execuțiile sale? Păi, am spus, au fost mai mulți jucători. Nu trebuie să uităm că și Rocea a fost unul dintre jucătorii cu prestații foarte bune. A reușit să și marcheze de mai multe ori. Bauab, iar la fel, Brandan a fost liderul echipei, Bălgrădean a dat o siguranță. În rest, ceilalți fundași laterali în frunte cu Vătăjelu, care a avut o evoluție foarte bună și el, nu întâmplător a fost convocat și la echipa națională. Fundașii centrali, iar la fel, au avut evoluții bune. Gândiți-vă că am avut câteodată serii de 3 sau 4 partide în care n-am reușit să primim gol. Dar, per total, v-am spus, cred că a fost un sezon bun pentru noi. Am plecat din postura de nou promovată. Am reușit acea serie foarte bună. Am reușit și la începutul returului să înlănțuim 6 sau cred că 6 rezultate pozitive, 6 sau chiar 7. După care a urmat o cădere, era normal să apară, în care rezultatele nu au fost dintre cele mai bune. Am pierdut câteva jocuri și acasă. Două dintre ele, de fapt numai două am pierdut până la urmă cu Brașov și cu Iași. Unul dintre ele total nemeritat, în celălalt e adevărat că am avut o evoluție modestă, dar v-am spus, în istoria fiecărei echipe apare și o perioadă mai grea. Era normal să apară și la noi, dar e bine că totuși pe final de campionat ne-am revenit, am reușit să câștigăm în Giuleș cu Rapidul, am reușit să câștigăm de o manieră categorică 3-0 ultima etapă cu CFR Cluj acasă, care CFR Cluj, să nu uităm, este echipa care a terminat pe podium. Și până la urmă, un loc 5, zic eu, mai mult decât mulțumitor pentru o nouă promovată. Cred că pe parcurs s-a creat, mai bine zis, și o omogenitate în cadrul grupului. Iar la fel, gândiți-vă că în vara anului trecut s-au făcut foarte multe transferuri de jucători. Era normal să ducem lipsă de omogenitate la început. Dar pe parcurs, v-am zis, cred că a fost un sezon ok pentru noi. Ați nominalizat mai multe meciuri, dar care a fost cel mai bun meci al echipei de pe teren propriu? Și să-mi spuneți la fel, care a fost, în opinia dumneavoastră, cel mai bun meci din deplasare? E bun, ca jocuri din deplasare, cred că jocul pe care l-am câștigat la Cluj, jocul pe care l-am câștigat iarăși la Iași,
Pentru că aduceți eu aminte, am câștigat de o manieră clară, în afară de golurile pe care le-am marcat, am mai avut o serie de ocazii pe care n-am reușit să le fructificăm. Iar dacă m-ați întrebat de cel mai bun joc pe care l-am jucat acasă, nu neapărat că ar fi fost ultimul, cu el s-a încheiat sezonul, dar cred că jocul pe care l-am făcut cu CFR Cluj acasă și victoria cu 3-0 a fost o victorie concludentă, rezultat al unui joc foarte bun. Care a fost momentul, meciul care v-a dezamăgit cel mai tare din sezonul 2014-2015? Da, cred că la capitolul dezamăgiri am putea să reamintim aici înfrângerea cu FC Brașov de acasă. Pentru că atunci n-am făcut o partidă bună, am fost lipsiți total de inspirație, cred că și din punct de vedere al prospețimii, al concentrării, al mobilizării, am stat destul de rău. Eu știu, poate și faptul că jucam la o oră nepotrivită, pe o căldură toridă, poate că în momentul respectiv și o anumită decizie a UEFA care venise s-a întors împotriva noastră așa ca un bumerang, pentru că știți că doar cu câteva zile înainte cred că am aflat că nu putem să participăm în cupele europene. Și cred că a fost așa o demobilizare în rândul băieților. N-au mai fost așa de bine capacitați, probabil și pe această nemulțumire. Fiecare dintre ei și-ar fi dorit ca eforturile lor să fie încununate până la urmă cu o calificare în cupele europene. Dar asta este situația, sunt regulamente care trebuie respectate. Am spus, acel joc ne-a lăsat tuturor un gust amar, să știți, nu numai nouă antrenorilor, cât și jucătorilor, iar la fel. Dar, până la urmă, v-am spus, per total, cred că a fost un sezon bun pentru noi, iar la fel vreau să subliniez faptul că potențialul individual al fiecărui jucător cred că a crescut în această perioadă de un an de zile. Pentru că gândiți-vă, mulți dintre ei veneau de la Liga 2-a. Dacă stau bine să mă gândesc, și Vătăjelu era la primul sezon de primă ligă, și Aca era la primul sezon de primă ligă, și Bancu, poate și Băluțe era la primul sezon în care juca mai mult în prima ligă. Deci destul de mulți jucători care veneau din Liga 2-a. Și creșterea lor cred că a fost vizibilă. S-a văzut asta și în rezultatele pe care le-au obținut, pentru că până la urmă echipa te ridică. Iar la fel aș vrea să subliniez modul în care jucătorii au înțeles din momentul în care noi am venit la echipă, pentru că nu știu exact ce s-a întâmplat înainte, că trebuie să facă o pregătire fără reproș și chiar din punctul ăsta de vedere nu cred că avem ce să reproșăm nici măcar unuia dintre ei ca eu știu, ca gândire, ca pregătire în timpul antrenamentelor și capacitare și tot ce ține de mobilizarea unui jucător. Spuneți că echipa te ridică, dar până la urmă, până la venirea cuplului Cărțu Sandoi pe banca tehnică, nu a fost acea serie de 19 meciuri fără înfrângere. De asta vreau să vă întreb, vă reamintiți din acest sezon o mutare genială a cuplului de antrenori care a decis soarta unui meci? Bun, păi eu știu, poate chiar la început, gândiți-vă, în primul joc, haideți să iau primele două jocuri, dacă vă aduceți aminte la primul joc de acasă cu Galațiu, în care am reușit să câștigăm 1-0 după ce rămăsesem, cred, din minutul 50 cu un om mai puțin și cu ambii fundași centrali accidentați.
faptul că Matson a reușit să înscrie și am câștigat 1-0, cred că a fost un moment cheie pentru echipă, pentru că vă dați seama, în 6 partide disputate până atunci, echipa nu reușise să aibă nicio victorie, avea decât 2 puncte, iar atunci am acumulat primele 3 puncte în campionat. Au fost foarte importante pentru noi. Și iar la fel, după aceea, următorul joc pe care l-am disputat la Cluj, Bawab era un jucător pe care decât îl transferasem, nu jucase niciodată în primul 11, avea doar câteva antrenamente cu echipa și pe el l-am folosit titular din primul minut. El a jucat în spatele lui Rocea, iar la fel Rocea nici el nu jucase vârf împins până la acel joc. Și cred că au fost doi dintre jucătorii care au făcut diferența la acea partidă. Ne pare rău, nu pot să nu adaug, ne pare rău că n-am reușit până la urmă o calificare în Cupa României. Am pierdut cu Steaua acasă, pentru că eu cred că dacă am fi reușit să trecem de Steaua, după o primă repriză mai proastă a noastră, dar după o a doua repriză în care în multe dintre momente am dominat jocul și ne-am și creat situații de gol, cred că dacă am fi reușit să eliminăm Steaua atunci, probabil că am fi ajuns sus și în Cupa României. Ați readus aminte acum de meciul cu Steaua. În campionatul care va urma, Cupa României va reprezenta o prioritate? Eu cred că orice competiție în care ne aliniem la start trebuie să reprezinte o prioritate pentru noi. Pentru că, vedeți, a mai fost și o Cupa Ligii, este campionatul, Cupa României, sunt competiții care trebuie respectate din punctul nostru de vedere. Orice partidă disputată și în Cupa României sau în Cupa Ligii în care ajungi semifinale sau finală, să nu mai vorbesc, au importanța lor, fiecare jucător are de câștigat din aceste partide la nivel înalt și bineînțeles că vom trata cu toată seriozitatea toate partidele pe care le avem. De altfel, vedeți că este și o strategie, o politică a clubului. Atâta timp cât toată lumea și-a propus și o promovare cu echipa a doua în Liga a treia, știți că astăzi este și prima manșă a barajului, chiar vreau să le urez succes celor care au rămas acasă și ne-am bucurat cu toții dacă ar obține un rezultat bun care să nu mai pună semne de întrebare pentru cea de-a doua manșă, le ținem pumnii. Deci v-am zis, este o politică a clubului de a se prezenta cât mai bine în toate competițiile la care participă. E normal să se întâmple așa. Ce ar însemna această promovare a echipei a doua în Liga a treia pentru prima echipă? Ar fi foarte importantă pentru noi. Gândiți-vă că și în acest campionat au fost foarte, foarte mulți jucători care au jucat multe meciuri, mai ales în turul campionatului, la echipa a doua. Iar pentru a avea partide în picioare, pentru că nu reușeau să prindă primul 11 sau primul 18 pe care îl treceam noi pe foaie, și a fost o creștere evidentă în jocul lor, pentru că aveau o competiție oficială în picioare. Deci cu cât competiția oficială pe care o au jucătorii în picioare este de nivel mai ridicat, cu atât și creșterea valorii ca jucătorilor respectiv va fi mai mare. Deci din punctul ăsta de vedere ne bucurăm și vrem să avem o echipă a doua în Liga a treia, pentru că este o competiție de alt nivel, mai pot fi rodați foarte mulți jucători tineri, jucători de perspectivă, care probabil că în 2-3 ani de zile pot să apară în rândurile echipei mari. Cât de importantă este această promovare se poate observa și din faptul că 7 jucători au fost păstrați în România pentru a evolua în acest meci din această după-amiază. Cum decurge însă pregătirea aici în Austria cu ceilalți componenți ai lotului? Bun, avem condiții foarte bune în primul rând,
aveam nevoie de așa ceva, așa cum au fost stagiile de pregătire din iarnă din Turcia, în condiții foarte bune, terenuri foarte bune de antrenament, jocuri amicale cu echipe foarte puternice. Așa se întâmplă și aici, tot la fel, condițiile sunt ireproșabile. Vom mai avea 5 jocuri amicale, eu zic cu echipe bune, unele dintre ele care chiar au obținut rezultate notabile și în competițiile europene. Pentru că aici mă gândesc în primul rând la Ludogoreț și Dinamo Kiev, jocuri pe care le vom avea pe final de stagiu de pregătire. Dar și celelalte trei partide sunt partide cu adversari buni care ne vor pune probleme. Este o perioadă scurtă până la începerea campionatului, deci deja trebuie să turăm motoarele la capacitate maximă. Care sunt principalele obiective ale dumneavoastră, ale staffului tehnic în aceste jocuri amicale? Cât de mult vor conta rezultatele? În primul rând, vom încerca să dăm șansă fiecărui jucător pe care îl avem în lot. În rest, nu putem să spunem că nu ne interesează rezultatele acestor partide, pentru că până la urmă și rezultatele din meciurile amicale au importanța lor. A zis că noi și în perioada de pregătire din Turcia poate am disputat cele mai multe jocuri amicale, cred că vreo 12 sau 13 și n-am pierdut decât unul singur. Și iar la fel, am jucat până la urmă cu Kuban Krasnodar, cu Anji, cu echipe, cu Genclerbirligi, echipe bune. Da, ne interesează și rezultatele, dar v-am zis, în primul rând vrem să facem o rotație la nivelul lotului, ca în primele jocuri fiecare dintre ei să joace cel puțin o repriză, după aceea deja va trebui să ne axăm mai mult pe posibilii primii 11 jucători la prima etapă de campionat. Poate e prematur să vă întreb, dar puteți să ne dați câteva coordonate în privința lui Popov și a lui Mazarache? Bun, să încep cu Mazarache pentru că e mai tânăr, da? Este un jucător care a fost cooptat în lotul nostru pentru acest stadiu de pregătire și probabil că și pentru perioada care urmează, depinde numai și numai de el. În antrenamente, până în momentul de față, s-a prezentat bine. Este un jucător care are o viteză bună, un jucător care, iar la fel, tot ceea ce face din punct de vedere tehnic cu mingea, să știți că face în viteză. Este un jucător de urmărit în continuare. Referitor la Popov, este un fundaș central, el mai poate să joace și pe alte posturi, dar se vede că este un jucător cu experiență, se vede că este un jucător de echipă națională, un jucător titular la echipa națională a Bulgariei în multe jocuri. Și cred că va fi unul dintre jucătorii noștri care sperăm să, și sunt convins că va avea așa o constanță în evoluții. Pentru că și valoarea și experiența pe care o are trebuie să spună cuvântul. Deci a lăsat o impresie foarte bună până în momentul de față. La începutul interviului v-am întrebat despre revelația campionatului 2014-2015. V-aș ruga acum să anticipăm puțin. Care considerați dumneavoastră că va fi revelația campionatului 2015-2016 din lotul Universității Craiova? Bun, Poate fi Ferfele? eu Știu am eu. enumerat mai mulți jucători atunci când am spus, pentru că am spus și de Bălgrădean, și de Vătăjelu, și de Brandan, și de Bauab, că au avut evoluții bune. În campionatul care stă să înceapă, e adevărat,
pentru că ei s-au alăturat încă din stadiul de pregătire echipei, așteptăm mai mult și așteptăm aportul lor substanțial în jocurile care o să le avem oficiale, amicale și oficiale după aceea și de la cei doi jucători care au jucat mai puțin, Ferfelea deloc și Curelea foarte puțin în acest retur de campionat. Dar sunt doi jucători care au o experiență deosebită. Sigur, Curelea este și internațional, nu știu, Ferfelea este sigur internațional de tineret. Ferfelea nu știu dacă a jucat la prima reprezentativă, Curelea a jucat și la prima reprezentativă. Deci, din punctul ăsta de vedere, și noi sperăm să se reintegreze cât mai rapid, iar aportul lor să fie unul substanțial. În rest, sunt convins că jucătorii care au avut evoluții foarte bune în campionatul trecut, încă o dată, Bălgrădean, Vătăjelu, Bauab, chiar Rocea, sunt convins că vor avea evoluții bune și în campionatul care stă să înceapă. Iar după aceea să nu uităm pe ceilalți, Dumitraș, Akim, fundașii noștri centrali, Aca și Izvoranu, pentru că și ei au avut evoluții bune. Mattsson este un jucător important pentru noi la mijlocul terenului. Mateiu, chiar dacă a trecut printr-o perioadă mai grea, pentru că el a venit după o accidentare destul de gravă, este un jucător care are un potențial nemaipomenit și pe care va trebui să-l fructifice în continuare. Am zis, Târnăcop a fost un jucător foarte util echipei pentru că a jucat pe mai multe posturi și randamentul lui a fost constant bun. Băluță este un jucător tânăr care a crescut în ultima perioadă și aici să nu uităm un jucător care, să știți, nouă ne-a lipsit foarte mult pe finalul turului și în returul campionatului trecut, un jucător cu un potențial fantastic și căruia eu îi văd în continuare un viitor cât se poate de frumos, este vorba despre Bancu. Mă bucur pentru revenirea lui. Dar să încep cu începutul. Deci, din punctul meu de vedere, atunci când am venit noi la echipă și până în momentul în care s-a accidentat, să știți că a fost unul dintre cei mai buni jucători ai noștri, a făcut diferența în multe partide pe care noi le-am avut. Păcat că a suferit acea accidentare la jocul cu Viitorul de acasă din Cupa României. Ați văzut că a intrat pe final de campionat, a jucat puțin și la Piatra Neamț, a jucat și acasă cu CFR Cluj. Este un jucător care are un potențial fantastic, este un jucător de un caracter deosebit, este un adevărat profesionist, un jucător pe care nu numai antrenorii, cât și colegii lui îl apreciază și îl respectă. Și lui, așa cum Vătăjelu sau Bălgrădean au ajuns la echipa națională și lui doresc ca în cel mai scurt timp să debuteze și sub tricoul tricolor. Și o ultimă întrebare, după cum știți, mâine dimineață de la 9:30 echipa Universității Craiova de junior C va disputa finala campionatului național. Nici nu mai știm exact de când a mai fost Universitatea angrenată într-o finală de campionat național și doream să le transmiteți și dumneavoastră un mesaj. Ne bucurăm că au ajuns până acolo, dar ne-am bucurat și mai mult dacă ar reuși să devină campioni naționali. Nu te întâlnești de multe ori cu o asemenea ocazie și trebuie să profite neapărat. Baftă mult! Mulțumesc frumos! Pentru puțin.